zi și facem așa că până adorm. Haide, fă așa. Așa am dormit eu. Da, și stai ca lumea. Pune-te pe personache. Și stai și lasă-mă să dorm așa, dorm bine. Până adorm eu sau până adorm tu? Până adorm eu. Tu, nu? E normal. E cea mai importantă piesă. Ce întrebare am pus eu? Și îți fac așa. Și adorm înaintea mea. Ce să fac duș? Ce mi-ai făcut duș? Am făcut dimineața. Fac cu mine dimineața. Mă, Andrei, ce ai? Dar ce scrie acolo pe plasmă? Plasmă? Da. Ce scrie? Să consumați ponderat. Nu, asumați. Asumat. Valentin e de vină? Da, mă, stai, mă, uite. Mă dormi? Fac și mie o pernă. Este eu și o pernă de asta. Zate? Urmă descalifică. Stai, mă, mai stai cu mine, mă, frate, că mă lăsa singur la greu. Doarmă cu ursulețul. Nu iau amendă cu Valentina, aia e. Și de fără că dorm ce aici. Stai cu mine, nu te împiedica. Nu e bine. Valentin Alina. Da. Uite și tot. Stau cu tine și până adorm. Miros la mine. Nu-i parfum ăsta? Ce mai puțin noapte? Eu? Uite, frate, să-mi parfum meu. Să nu ești acum. Că nu e meu. Să nu e. Vreau să vine rău. Trebuie să duci parfum. Bine, Da, și eu am gândit să adormi. Uite, deja ți-a intrat în pielea aproape. Am mai dat eu cu mâna de aia. Plec o duminică. Sau poate pentru că vede foarte, foarte uscat. Nu, albina. Ce aia, că... Azi este cu ziua deja. De aia corona, ai corona. Nu știu că eu ies din duș, s-ar presupune că mi-am hidratat. Apă. Multă apă. Ce parfum mi-a rămas aici, întipărit în piele. Mama e acolo? Da. Dai seama ce o să-mi trag pe brațe, măi, mă. Așa rușine de aia. Dar ce e cu filmul asta? Ce e asta? Aia e familia mea? Avem obsesie. Nu, dar fac chestii mișto. Și de ordinary. Nu știu din Spania. Eu din farmacia te le iau. Asta chiar din farmacie? Am luat sora lui Pădă și o trimis și eu l-am văzut la el și am dat și eu de două și am văzut că e mișto și de-aia acum am dat și mie. Am folosit de la el și acum la două am dat și lui unul. Zi să-ți trimite și el urând. Mă dărâmă, nu mai bine. Și dimineața te speli pe față și nu te ștergi. Dai de recol așa, pe fața udă și o lași să se usuce. Baby.
mișteră fața asta. Până în momentul ăsta de față au primit numai benzină, ulei și alte chestii. Păi tot hidratat era, E băi. ok. Tot hidratat era. Mă pun acum și îmi cumpăr toate prostiile, după aia mă învăț cu ele, să învăț să pirea cu ele și nu mai merge fără de ele. Ca la voi fetri. Voi fetri, dacă nu aveți la creme și la îmbălsamări și la așiduri și la toate și ele, și tot voi de bea aveți coș. Și noi băieții, N-avem niciodată un prosop de neștege și pe călcâi la așa și dincolo, cu nici măcar nu mă știu. și un gel de duș. Nu te N-avem știți? niciodată coșuri. Dacă am avut? Da, am avut. La pubertate. Multe. Revit. Rutule. Are gagici cât nu avem noi până Dar pe la vreo 13 ani încolo, mai am relații în timp Andrei, dar pe la vreo 15. tu cu o relație, eu am gagici cât în fiecare seară. Bă, și o sună fetele, așa mă sunau și mine, știi, când Dar eram. nu lăsam, le scoteam cu tot cu bucate de carne afară. Bă, frate, Împreună cu băi, sunt cu mașina, a plecat, pam, pam, pam. Uite și noi așa la el, m-am mai luat, el de seama, m-am mai certat, de seama, că nu e Hai să-l scoatem. Ai găsit ceva și aici, a? Nu, bă, știi cum e să acolo. Pui, hai, pam, căneală, nu? Ce te deranjează așa tare coșul să atât de ori se vede? Galben, dacă te vede soacră ta, șuleșul dacă nu ți-l scoate. Frate, ale de gagici să moră, dar primit. Nu, Socrul meu o să-l las. Da. Nu. Nu o să-l lași. Nu ți-l scoate. ala e olimpic. Trebuie să soacră ta cum scoate coșul așa. Dacă e coșul aici, de aici te prinde. De aici îl stoarce. Zic, Mai e 10 până ajunge la ăla. când mă mai prindea, stai cu galbenjala asta pe față. Și eu mă prindea de aici de la urechi, mă sturceau Mamă, pe... și m-am îndrăgat peste unul, nu mai putem mâna pe față. Nu zic că să ai mei, știi? Și mie și lui frate meu, că și laptul. Nu știu cât de fotogenic, dar în realitate, credem, am simțit bine toți. Uite ce frumos. Tot mi-arată ea și frumos, și frumos, și frumos. Cea mai frumoasă familie. Și iubesc cel mai mult. E fraier, nu-mi trimis și mie scrisă. 4 frați, 3 și mai am mai mare, care are copilul. Tata râde ție frumoase. Ăștia sunt nepoții mei. Sănătoși, mama are frumos și eu cu tata. Nu am cunoscut, dar concret. Nu am auzit că cunosc. Cu cine seamănă? Nepoții mei, Mai ta. sora mea. Am familie mare, am Nu seamănă cu tata? Frate, te seamă. călării, familie în viața mea. Nu, frate meu seamănă cu mama. Dacă nu oameni de Valentine, nu Și eu seamănă cu tata. Arată-mi ce ai semnat tu cu tot. Tot. stricăm, frate. Eu nu stricăm, nu? Tot, ce tot? La gură, uite-te, cum deschizi tu gura, cum deschide el gura. La nas, iarăși nu. Uite, vezi? Vârful de la lori, cum merge și acolo la mamă ta. Răspuncere iarăși nu se mai pe taică, se mai pe maică. Vezi, la relungi și așa. Asta cum ți se face, singura chestie, și nici asta, tot de la maică ta ai. Nu, da. Forma de la... Da, și Așa, nu. așa. Sunt slav, să-ți profită. Singura chestie care mai cred că de la tată e așa, vorbit.